Bună ziua! Am promis că o să venim cu un pic de video după ce ne apucăm mai de treabă. Aseară am făcut aracele pe noapte, dar au ieșit cam strâmbe. Din cauza că zona e un pic mai moale acolo, am lăsat astăzi să mai stea un pic și l-am mai frezat. Am mai dat trecut o tură pe stil cu frezele. Eu am mai zis, nu sunt agricultor. Ce să zic. E bun, deocamdată așa, pentru cred că ce o să-mi trebuiască mie e suficient. Aici unde o forât o să spart cu ăla mai mare, o spart fratele meu cu ăla de motorină. Am avut unul din ăla diesel o mai mare. Iar aici în partea asta unde e mai nisipos a fost solarul înainte, ăla la vechi. Iar pe acolo să lăsăm un șant unde băgăm folia. Aici vrem să punem niște șire de cartofi, cum am spus. L-am dus așa în treapta întâi, așa a doua, dar nu foarte turat. Că l-am lăsat aseară să meargă cam o oră, dar deja l-am lăsat să meargă și a făcut rodaj numai motorul. Grupul de viteză și ăsta nu și-a făcut deloc rodaj și atunci de-aia trebuie să-l rodajul să facem mers, ca să putem să facem schimbul de ulei după 8 ore. Acum poate că astăzi nu să folosim chiar 8 ore, dar pe cealaltă săptămână când mai lucrăm o să schimbăm și uleiurile și să încercăm să-l păstrăm în condiții cât mai bune, că e pentru noi, nu-i facem, nu o să mergem de lucrăm industrial cu el. Însă acasă, poate la cameramanul ăsta, dacă trebuie să-și facă el, dacă nu, facem noi. Îi mai dăm poate o tură, mă mai duc o tură pe zona aia unde e mai bulgăros. O să încep să fac aracele pentru cartofi, 5-6 arace cât e în cap și, pentru cei ce n-au văzut video când l-am prezentat, mai avem un video pe YouTube cu prezentarea lui. L-am cumpărat de la Miralcom fiind un depozit de materiale de construcție din Sălaj, cu depozit în Jibou, în Carei, Satul Mare și în Zalău și în Crișeni. Cam asta e treaba. E un motocultor de, cum am spus, de 8 cai, la Wolfson, cumpărat de la Miralcom. Hai să facem aracele și cuplăm videourile. Thank you.
ne-am terminat de făcut aracele, am pus cartofii, am asupat, am mers foarte perfect, că nu suntem noi specialiști, dar o să vedeți pe video că am venit, m-am întors pe acolo și m-am dus în jos din cauza că terenul e în pantă și mi-era un pic mai greu să-l controlez la deal și atunci am optat să mă duc tot în jos. Acolo am lăsat o postată, o să fac și acolo să lucrăm că la folii la solar și o să-l bătucim, o să punem altceva, probabil, și nu probabil, mai mult ca sigur. Cam asta e utilajul, cum am spus în celelalte video, are răriță, roți de cauciuc, de câte roțile, că am uitat, de 400 cu 8, are și un plug, are și frezele până la 90 de cm. Acum am făcut vreo 2-3 ore cu el, poate mai folosim săptămâna viitoare la solar și atunci o să schimbăm uleiurile. Cam asta e. Colegii la Miralcom așteaptă la cumpărături.